Salutare, dragi prieteni, și bun regăsit la o nouă ediție de FGP Studio. Astăzi l-am alături de mine pe cel cu care vă voi face cunoștință. Este vorba despre Ștefan Bărbătei, solist de muzică populară și de petrecere, așa cum v-am obișnuit și în emisiunile de până acum. Vă aduc doar oameni de calitate în față pentru a-i cunoaște împreună mai bine. Bună ziua, domnule Bărbătei, și vă mulțumesc că ați acceptat să fiți astăzi prezent la mine în emisiune. Bună ziua, vă mulțumesc mult pentru invitație. Așa cum am discutat și mai devreme, probabil că o să reluăm această emisiune și cu colegii mei, cu formația Rapsodia, sigur, pentru că în momentul de față nici timpul și nici spațiul nu ne permit ca și colegii mei să fie alături de noi. Oricum, vă mulțumesc în numele formației Rapsodia de la Brașov că ne-ați invitat în emisiunea dumneavoastră. Cu mare plăcere, mergem așa treptat. Începem cu dumneavoastră ca și solist, după aceea îi cunoaștem și pe colegii dumneavoastră, pe care oricum probabil că o să-i vedem în videoclipurile pe care o să le urmărim puțin mai târziu. Exact. Pentru început v-aș întreba de unde sunteți deloc. Ardelean e sigur, asta se vede și se aude. Ardelean, da, sunt de la Dacia, din zona Rupea, de lângă Rupea. Vin dintr-o zonă foarte bogată din punct de vedere al folclorului, al muzicii populare, să zic așa, al obiceiurilor, al tradițiilor, și încerc, câteodată reușesc, câteodată nu reușesc, încerc să reprezint cu cât mai multă demnitate zona din care provin. Am înțeles. De când pasiunea pentru muzică? Haideți să vedem cum v-a sunat dumneavoastră ca și solist. Pot să spun că pasiunea pentru muzică este de undeva de la vârsta de 9 ani, 10 ani. Învățătoarea mea a descoperit pasiunea, a văzut acea licărire a pasiunii și a dragostei pentru muzica populară, pentru cânt în general, și m-a încurajat și m-a susținut pentru a merge mai departe cu această pasiune. V-ați dorit de la început să urmați această carieră sau la început vi se părea că vă obligă să faceți acest lucru? Nu puteam și nu pot la momentul ăsta să subliniez că am dorit să am o carieră Bine, erați în fel prea mic. Exact, pentru la 90 ani. Dar vă plăcea să cântați? Da, chiar îmi plăcea. În momentul în care am ieșit prima oară pe o scenă în fața unui public, am simțit așa o emoție deosebită, pe care de fiecare dată când o retrăiam la alte spectacole, mă însuflețea mai mult și mă îndrogosteam mai mult de cânt. Deci este adevărat că emoția este constructivă pentru un artist. Absolut. În momentul de față mai simțiți emoții când urcați pe o scenă sau când cântați în fața oamenilor? Sau deja a devenit o rutină? Niciodată nu cred că o să devină o rutină. Am ajuns la multe discuții cu colegi de-ai mei de cânt, instrumentiști, soliști vocali, și de multe ori am discutat, am pus această problemă. Absolut toți mi-au spus că mai mult sau mai puțin la un moment dat, în momentul în care au urcat pe o scenă, au avut emoții. Asta înseamnă până la urmă să faci cu plăcere ceea ce faci. Da, evident. Că altfel să faci doar pentru bani, cred că atunci devine o rutină. Da, acum dacă discutăm doar de capitolul muzică de petrecere, muzică populară, în general evenimente de petrecere, mă refer special la nunți, da. Pot să spun că la un moment dat ai anumite momente în care poți să zici că intervine rutina, dar pentru a le depăși vii cu repertoriu nou, cu studiu alături de colegi și de o atmosferă plăcută cu cei cărora le cânti, poți depăși acel moment și în momentul, în starea aia,
automat îl faci pe cel care te ascultă să fie mult mai interesat de ceea ce faci tu, de arta pe care o Și este evident că și publicul are o contribuție foarte mare la acest lucru, pentru că se schimbă. Evident. Oamenii sunt alții, pretențiile sunt altele probabil, dar să ne întoarcem puțin înapoi în trecut. Cum v-ați perfecționat ca și cântăresc, ca și solist? Am urmat din clasa 9 până în clasa 12 al Liceul de Artă Brașov, după care am urmat 4 ani de facultate la Facultatea de Muzică din Brașov și am fost angajat al Operei Brașov timp de aproape 2 ani. De la folclor la muzică clasică și înapoi? Nu neapărat. În liceu am studiat muzică cultă. Mi-a plăcut, îmi place și în momentul ăsta ascult cu mare drag muzica clasică, dar poate că nu se regăsește în sufletul meu. Asta ar fi, să zic așa, o problemă din cauza căruia nu am mers pe drumul ăsta al muzicii culte. Toți la momentul ăla, profesori de canto și cei care mă cunoșteau, m-au auzit, mi-au spus că am șanse să devin un baritonaș bun într-o operă undeva. Dar poate că, v-am spus, nu cred că în sufletul meu găseam acea dorință, dorință pe care o aveam în momentul în care cântam folclor. Practic, a cânta folclor pentru mine e ca și educația, viața, ceea ce am trăit până la... Vă încărcați cântând folclor? Până la 14 ani, când am plecat la liceu. Deci de acolo pot să zic eu că m-am format ca om și tot ceea ce fac în momentul ăsta este în sufletul meu rămas de atunci. O încărcare sufletească deosebită care o datorez cântului și muzicii populare. În prezent cântați la tot ce înseamnă petreceri. Vă mai amintiți prima petrecere la care ați cântat? Când a fost și cum v-ați simțit? Prima petrecere la care ați cântat, la care ați și câștigat niște bani, când v-ați simțit așa, da, și sunt undeva, rodul muncii? Anul acesta, în iunie și în iulie, au fost 14 ani de când am avut prima petrecere, primele nunți la care am cântat și am și câștigat niște bănuți. Câte nopți înainte n-ați dormit? N-a fost o problemă asta. În momentul în care am trecut peste acele evenimente și am văzut ce înseamnă evenimentul, bine, cu ochii și cu mintea de la momentul ăla și de la vârsta aia, a fost o perioadă, pot să zic, pe urmă de vreo 5, 6, 70 ani, că m-ați întrebat de nopți dormite, în care înainte de eveniment, hai joia nu, dar vinerea, știam că sâmbătă e nuntă, aveam o emoție așa. O emoție a descoperirii într-un fel. Exact, o emoție a descoperirii, o emoție a faptului că dacă nu știu să-l mulțumesc pe cel care mă ascultă și cel care mă plătește. Și apropo și de treaba asta, am mai discutat și cu alți colegi de-ai mei. Sunt mulți care la fel simt. În general, evenimentele sunt, să zic așa, contractele pentru evenimente sunt semnate de mine. Dar și colegii mei din Orchestra Rapsodia, și ei mai contractează și ei câteva evenimente. Îi văd în momentul în care ei au contractat evenimentul că deja nu mai sunt așa liniștiți. Da, și se simt mai responsabili. Exact, se simt mult mai responsabil. Și le spun, vedeți, am și eu, și pentru chestia asta am și eu meritul meu. Că în momentul în care îi promiți unui om, îi spui ce
cum o să decurgă evenimentul, ce-i cânti, cum îi cânti, cât de des faci pauză sau cât de des nu faci pauză și așa, trebuie să cam respecti chestiile astea, pentru că poate clientul în momentul ăla nu simte, dar din partea publicului la sfârșit există un feedback, pozitiv sau negativ. Dacă feedback-ul e pozitiv și în general a fost pozitiv, de asta muncim, cred că avem sorți de izbândă și suntem căutați în continuare și totul merge frumos și bine înainte. Este normal să iasă totul bine, pentru că până la urmă pentru client evenimentul pe care îl organizează este unic în general. Fiind vorba de o nuntă, este unic. Pentru dumneavoastră, ca și formație, nu este unic. Dar trebuie avut în vedere, în primul rând, trebuie avut în vedere și, apropo de punctul discuției în care am ajuns, sunt clienți care mă întreabă, dom'le, ce o să-mi cânti? Care o să fie repertoriul? Și zic, nu pot să-ți spun ce-ți cânt. Pur și simplu, din sutele, miile de piese, știu eu că nu știu câte cunoaștem din toate genurile, din atâta repertoriu o să găsesc pentru un anumit moment o melodie anume, ca să încerc să vorbea să-ți pic la suflet. Exact, până la urmă de-aia sunt om și de-aia sunt acolo, exact. Să iau și pulsul publicului. Din punctul meu de vedere, pe evenimente de gen nuntă, asta e chestia cea mai importantă. Deci să intuiești ce trebuie să iei pulsul sălii. Cânti. Da, să simți pulsul sălii. Sunt foarte mulți cei care își doresc să devină cântăreți, să-și facă o formație, fie că au talent, fie că nu. Sunt unii care nu recunosc faptul că nu au talent. Cum v-ați descrie dumneavoastră această profesie? Sau cum v-ați descrie pe dumneavoastră ca și solist de muzică de petrecere? Sau cum credeți că ar trebui, mai bine spus, să fie un cântăreț pentru a putea face față pieței până la urmă? În primul rând, în primul rând, trebuie să aibă o anumită ținută, care, dacă o are, respectivul viitor muzicant, să zicem așa, solist de muzică populară sau așa, va avea sorți de izbândă în imaginea, până la urmă contează și vinde. Contează și vinde. Până la urmă imaginea contează și vinde, că nu stăm acum, niciodată nu am analizat sau nu am vrut sau pur și simplu m-am abținut să analizez ce cântă unul sau ce cântă altul sau cât de bine cântă sau cât de mult repertoriu are sau cum reușește să distreze clientul. Dar, în primul rând, din punctul meu de vedere, totul pleacă de la ținută, imagine, prestanță. Omul, în primul rând, asta vrea să vadă. Asta o spun, o știu mulți, dar o spun pentru toată lumea ca un mic secret, să zic așa. Totul pleacă de la imagine. Și imaginea asta, în momentul în care te duci la o nuntă, la un moment dat, nu trebuie să fie acolo sobrietate maximă. Deci să nu se înțeleagă altceva din ceea ce vreau. Dar o imagine adecvată locului în care te afli. Exact. Ok. Să fie o imagine adecvată a locului în care te afli, dar până la un moment dat, că și nu poți să fii sobru o nuntă întreagă. Da. În momentul în care a început, toată lumea vine, știu eu, se prezintă, se pupă, se cunosc, dar în momentul în care trebuie să fie distracție, să fie muzică, să fie show, îți permiți poate să mai apelezi la anumite trucuri. Să fie distracție, să fie muzică, asta spun și eu și asta vom urmări în cele ce urmează, muzică și distracție, pentru că vom urmări primele două videoclipuri ale lui Ștefan Bărbătei și vom reveni.
să învârtie rota vieții cât e iute. Să duc ani rând pe rând, mă întreb unde. Parcă ieri eram de-o șcapă, alergam prin iarbă, desculți fără nicio treabă. Parcă ieri eram de-o șchioapă, alergam prin iarbă, desculți fără nicio treabă. Tinerețea-i floare rară, nu florește a doua oară, nu florește a doua oară. Nu o poți ține în frâu, trece ca apa prin râu, ca apa prin râu, măi. Bogăție aș plăti să mai fiu copil la casă doar o zi. Doamne, cât de mii de dor și nu-mi-e ușor, dor de pita din cuptor, măi. Doamne, cât de mii de dor și nu-mi-e ușor, dor de pita din cuptor, măi. Tinerețea-i floare rară, nu florește a doua oară, nu florește a doua oară. Nu o poți ține în frâu, trece ca apa prin râu, ca apa prin râu, măi. Să uit anii cei dulci ai vieții mele, când rupeam struguri necopți, lume și mere, de la vecini din ogradă, fără să mă vadă, dă-mi, Doamne, ani încă o dată. De la vecini din ogradă, fără să mă vadă, dă-mi, Doamne, ani încă o dată. Tinerețea-i floare rară, nu florește a doua oară, nu florește a doua oară. Nu o poți ține în frâu, trece ca apa prin râu, ca apa prin râu, măi. De frumos e, Doamne, viața mea, ce n-aș da acum timpul în loc să stea, să rămân așa cum sunt pe acest pământ, că anii se duc în vânt, măi. Să rămân așa cum sunt pe acest pământ, că anii se duc în vânt, măi. Tinerețea-i floare rară, nu florește a doua oară, nu florește a doua oară. Nu o poți ține în frâu, trece ca apa prin râu, ca apa prin râu, măi. Tinerețea-i floare rară, nu florește a doua oară, nu florește a doua oară. Nu o poți ține în frâu, trece ca apa prin râu, ca apa prin râu, măi. S-o dus lume frigul iernii, s-o dus frigul iernii, și-o dat iară colțul iernii. S-o dus
dus lume frigul iernii, s-o dus frigul iernii și-o dat iară colțul iernii. Iară plec să ciobănesc, la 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 la, că mi drag pe munte ca să hoinăresc. Iară plec să ciobănesc, la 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 la, că mi drag pe munte ca să hoinăresc. Am stâna între izvoare, stâna între izvoare și băgița-i ca o floare. Am stâna între izvoare, stâna între izvoare și băgița-i ca o floare. Ca o floare de frumoasă, la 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 la, și turma de voi tare numeroasă. Ca o floare de frumoasă, la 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 la, și turma de voi tare numeroasă. Pornesc cu roa în picioare, cu turma la vale, dimineața pe răcoare. Pornesc cu roa în picioare, cu turma la vale, dimineața pe răcoare. Cu fluierul meu în mână, la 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 la, când mă apuc să cânt, muntele răsună. Cu fluierul meu în mână, la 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 la, când mă apuc să cânt, muntele răsună. Seara mă-ntorc înapoi, la mândra înapoi, cu a mea turmă de voi. Seara mă-ntorc înapoi, la mândra înapoi, cu a mea turmă de voi. La stână a mea băgiță, la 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 la, o făcut din vreme urdă și jântiță. La stână a mea băgiță, la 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 la, o făcut din vreme urdă și jântiță. Am revenit în studio cu muzică și cu distracție. L-am cunoscut mai bine pe Ștefan Bărbătei, cu care voi sta în continuare de vorbă și voi vorbi despre cum a luat naștere formația Rapsodia, formație al cărui membru este și el. Spune-te rog, cum a luat naștere formația Rapsodia, cum spuneam? A luat Când naștere și cum? undeva acum vreo 12 ani, 13 ani. Mulți înainte. Mulțumesc. Nu se numea așa la început. Ne-am numit la un moment dat Vox Maris. Nu prea avea nicio legătură cu faptul că eram de la Brașov și locuiam în Brașov, eram de la Brașov și eram chiar la poalele muntelui. Dar în timp nici nu știu exact de ce să spun ceea ce nu este adevărat. Undeva acum vreo 10 ani am schimbat numele formației în Rapsodia. Am considerat că, ținând cont că abordăm multe muzică populară, folclor, multă muzică lăutărească, ni se potrivește acest nume. Câți membri și cum se numesc ei? Are formația Rapsodia. Membrii formației Rapsodia, încep cu cel mai iubit dintre membrii formației, e vorba de maestru Aurică Iftinca, pe care îl salut pe această cale, violonist,
mai mult ca sigur, cei care urmăresc emisiunea dumneavoastră îl știu mult mai bine pe maestru Aurică Eftinca ca și pe mine sau ca și pe ceilalți colegi. E un violonist și un instrumentist de excepție. Următorul ar fi Traian Goga, saxofonist, pe care îl salut și pe el pe această cale. Maestru Mircea Iosif, instrumentist, orgă și solist muzică ușoară. Și subsemnatul? Mai avem pe cineva, domnul Gelu Gosgar, acordeon, și subsemnatul Ștefan Bărbătei. Voce. Da. Și instrument. Da, și instrument. Am înțeles. Ce repertoriu abordați? Ce cântați în mare parte? Doar Ardeal sau toate zonele țării? În general cântăm tot ce se poate cânta și tot ceea ce ni se cere. Încercăm să abordăm toate stilurile, nu ne băgăm la ce știm că, să mă exprim așa, nu e de nasul nostru. Adică începând de la muzică populară, de petrecere, mai veche, mai nouă, din toate zonele țării, din toate zonele folclorice, muzica de petrecere la fel, din toate zonele țării, muzică lăutărească, până la muzică ușoară românească, mai veche, mai nouă, internațională, veche și cât se poate de nouă. Când am făcut afirmația adineauri că nu ne băgăm la ceea ce nu se cade, mă refeream în special la muzica ușoară, mai nouă, comercială, mai comercială, pentru că poate nici nu simțim neapărat să cântăm muzica respectivă și poate nici nu avem calitățile necesare. Și ținând cont că ne numim Rapsodia, mizăm pe altceva, avem altă plajă de clienți și dorim să abordăm cât mai multă muzică populară. Și să-i mulțumiți pe respectivii clienți care știau că au luat formația Rapsodia. Da, până la urmă. Exact. Am înțeles. Ce așteptări mai au oamenii din ziua de astăzi de la o formație? Cum își doresc ei să fie? Să facă doar show? Să fie doar foarte cunoscută? Să cânte bine? Care este rețeta? Acum mai fac o paralelă la ceea ce m-ați întrebat mai devreme referitor la faptul cum trebuie să fie un solist care își dorește să fie solist sau știu eu, instrumentist, și cu ceea ce m-ați întrebat acum. Pot să pun niște ghilimele și să spun că lumea e pestriță. Adică oamenii, unii își doresc folclor, alții își doresc, știu eu, doar muzică lăutărească, alții își doresc doar muzică ușoară, alții doar manele și atunci fiecare solist, fiecare orchestră are locul ei. În momentul în care îți abordezi altcumva programul, tu ca și coleg din altă orchestră, față de cum îl abordez eu, poate pentru mine e o chestie ciudată, dar poate pentru clientul din sală e ceva deosebit. Și atunci vin și zic că în general oamenii care își organizează evenimentul, respectiv nunta, ținând cont când se informează înainte, își aleg cam ceea ce vor. Așteptările pe care le au de la orchestra care au contractat-o pentru evenimentul lor sunt oarecum bine știute. Știu cam ce se cântă, cam ce repertoriu are fiecare orchestră, felul de a aborda repertoriu și evenimentul în general. Când sunt anumiți clienți care poate știu mai mult decât ar trebui să știe și practic nu au experiența evenimentului, încerc să le explic că
ceea ce vor ei, la momentul ăla nu e bine pentru ei și pentru eveniment. Sunt genul de persoane... Nu sunt oameni neapărat, știu eu, rău intenționați sau așa, dar sigur, pur și simplu nu își dau seama, pentru că cei mai mulți dintre ei au emoții foarte mari și nu știu, și eu încerc să-i liniștesc. Oricum le expun dinainte de eveniment, mă întâlnesc cu ei, le explic ce se face, cum se face, cât se face, care e repertoriu, care sunt pauzele și încerc să-i liniștesc din punct de vedere al muzicii, să le spun, doamne, noi suntem Rapsodia, ne-ai luat pentru că, știu eu, ne-ai văzut la evenimentul cu tare. Dacă ne-ai văzut acolo și ți-a plăcut și așa, lasă-ne pe noi și noi îți facem evenimentul cum trebuie să fie. Și e plăcut să vezi la sfârșitul evenimentului că vin mirii, respectiv nașii, socrii, și îți mulțumesc pentru nunta care le-ai făcut-o. Tocmai de aia le spun de la început, nu vă faceți probleme, pentru că nu sunteți dumneavoastră cei mai importanți în evenimentul ăsta, în ghilimele. Sigur. Ca dumneavoastră să fiți mulțumiți de ceea ce facem noi, feedback-ul nuntașilor trebuie să fie pozitiv. Pentru că în momentul în care și-au la revedere și și-au strâns mâna și le-au spus organizatorilor, respectiv invitați, doamne, ați avut o muzică super, în momentul în care ți-au spus 50, 102, 300 de persoane chestia asta, normal că îți crește inima și zici, bă, am făcut alegerea corectă. Sigur, pentru că ne apropiem și noi de finalul interviului și că toamna se numără bobocii, v-aș întreba cum a fost anul 2014 pentru formația Rapsodia. Cu zâmbetul pe buze încheiați anul sau da, nu? Da, pot să spun că încheiem anul cu zâmbetul pe buze. A fost un an chiar foarte bun. Chiar foarte bun. Sperăm că și anii viitori or să fie la fel de buni. Doar important e să fim sănătoși. Și noi, și cei care își organizează evenimentele și toată lumea. Asta e cel mai important. Până în momentul de față, cum se anunță 2015? 2015, din punctul nostru de vedere, cel puțin ca și 2014. Deci foarte bun. Deci un an foarte bun. Un an foarte bun. Sperăm să fie din ce în ce mai buni anii care vor urma. Acum, până la urmă, din punct de vedere economic, ținând cont că anul acesta a fost foarte bun, probabil că puterea de cumpărare va rămâne măcar aceeași sau va crește? Exact, va rămâne măcar aceeași sau va crește. Sperăm. E bine. Mulțumim. Unde vă pot vedea oamenii, unde vă pot contacta? Avem site-ul orchestrei www.formația-rapsodia.ro, pe care avem informații referitoare la noi, la serviciile care le oferim. La fel, site-ul meu www.ștefanbărbătei.ro, și în perioada sărbătorilor, probabil, în perioada sărbătorilor să activăm la hotel-restaurante Scalade în Poiana Brașov. Am înțeles. Pe YouTube, de asemenea, foarte multe clipuri. Sunt foarte multe filmulețe. Acum, apropo de clienții noștri care vor să le ia la anunți, sunt mulți care ne sună, domne, v-am văzut pe internet. Zic, ok, bine, ne-ați văzut pe internet. Sâmbătă avem locația cu tare. Veniți și ne vedeți la muncă. Sigur. E, din punctul meu de vedere, cel mai corect. Și atunci și omul știe ce așteptări are. Pentru că, știu eu, poate pe internet sunt alte materiale sau omul le percepe într-un fel. Și în momentul în care te vede live la un eveniment, la un, știu eu, petrecere, o nuntă, așa, își face o idee
complexă și completă asupra serviciilor pe care le poți oferi. Și atunci, referitor la așteptările care le are, știe omul ce și ia. Și nu o să fie stresat la eveniment. Referitor la contact, Facebook există? Da, Facebook. La fel, formația Rapsodia Brașov. Așteptăm prieteni, cunoștințe, cunoscuți, necunoscuți cu like-uri. Sigur. Telespectatori. Așa? Exact. Mesaj pentru ei pe final, foarte scurt, că timpul ne presează, pentru telespectatori? Ținând cont că o să intrăm în curând, destul de curând, într-un nou an, în primul rând să fie sănătoși. Că dacă suntem sănătoși, vom face și petreceri, și nunți, și va fi bine pentru toată lumea. Sănătoși, la pungă groși și apoi voioși. Și voioși, sigur, și am smuls promisiunea că ne vom vedea și cu formula completă a formației Rapsodia, da? Musai o să ne vedem și cu colegii mei pe care îi salut încă o dată pe această cale. Și eu îi salut. Dacă îi musai, cu plăcere, și pe acest ton închei și această emisiune. În continuare vom mai urmări cel puțin 2 videoclipuri ale formației Rapsodia și ale lui Ștefan Bărbătei în primul rând. Până data viitoare, dragi prieteni, să ne vedem doar la evenimentele fericite din viața voastră. Vă aștept și eu cu un like pe pagina emisiunii FGP Studio Brașov și să ne vedem cu bine. Toate bune! Sor în mulțe, ca pretenii sor suci. Am o casă ca oricine în lume, nu știu ce-or ave cu mine. Dușmanii sor în mulțe, ca pretenii sor suci. Am o casă ca oricine în lume, nu știu ce-or ave cu mine. Doamne, o crotește-mă, te pretini ferește-mă, că-s mulți ce mă dușmănesc, măi, de ei cum să mă păzesc, măi. În viață ce-am căpătat n-a fost nimic din furat, că cu trudă și noroc, măi lume, poți muta munții din loc. În viață ce-am căpătat n-a fost nimic din furat, că cu trudă și noroc, măi lume, poți muta munții din loc. Doamne, o crotește-mă, te pretini ferește-mă, că-s mulți ce mă dușmănesc, măi, de ei cum să mă păzesc, măi. N-au curaj să-mi spună mie că-mi poartă dușmănie, că-n față mi-s fraz de sânge lume, iar în spate m-ar împunge. N-au curaj să-mi spună mie că-mi poartă dușmănie, că-n față mi-s fraz de sânge lume, iar în spate m-ar împunge. Doamne, o crotește-mă, te pretini ferește-mă, că-s mulți ce mă dușmănesc, măi, de ei cum să mă păzesc, măi. Să fie păcatul lor
că la ei nu îți dator, că nu ne-am cerut în viață lume nici măcar un cap de ață să fie păcatul lor, că la ei nu îți dator, că nu ne-am cerut în viață lume nici măcar un cap de ață. Doamne, mă, protește-mă, te pretini, ferește-mă, că-s mulți ce mă dușmănesc, măi, de ei cum să mă păzesc, măi. Doamne, mă, protește-mă, te pretini, ferește-mă, că-s mulți ce mă dușmănesc, măi, de ei cum să mă păzesc, măi. Cât de iute ani zboară, nici nu știi cum trec. Azi băiatul meu se însoară, la nuntă petrec. Parcă ieri la lumea toată de băut am dat, că v-aflasem că sunt tată și v-am un băiat. Cu nora și cu băiatul vreau lume să joc și să mă vază tot satul că mi-s mândru foc. Am lacrimi de fericire, visul mi împlinit, să îmi văd băiatul mire, asta mi-am dorit. Să mă văd și socru mare, o da Dumnezeu, o rază ruptă din soare, că-i băiatul meu. Mi-o adus noră în casă și mă țin fălos, că am și nora frumoasă și un băiat frumos. Cu nora și cu băiatul vreau lume să joc și să mă vază tot satul că mi-s mândru foc. Am lacrimi de fericire, visul mi împlinit, să îmi văd băiatul mire, asta mi-am dorit. Mi-s în pragul bătrâneții și sunt fericit, să vede de-a lungul vieții pentru ce-am muncit. Să v-am un băiat pe lume, să cresc și nepoți, munca mea și al meu nume să le împart la toți. Cu nora și cu băiatul vreau lume să joc și să mă vază tot satul că mi-s mândru foc. Am lacrimi de fericire, visul mi împlinit, să îmi văd băiatul mire, asta mi-am dorit. Cu nora și cu băiatul vreau lume să joc și să mă vază tot satul că mi-s mândru foc. Am lacrimi de fericire, visul mi împlinit, să îmi văd băiatul mire, asta mi-am dorit.